Papă lămâie, Păi mami. da, dar până se duce acolo, ce face? Papă lămâie, mami. Pune pe limbă. Pune pe limbă. 25 luna asta. Se duce? Face rost. Păi dacă face rost de bani. Uite, uite. Nu, bine, dacă vrei vorbești și eu pe la ăștia, pe la Mureș. Păi da, dar păi ziceți ceva, știi, ca să pot vorbi, nu să... Nu. Da, stai că tu. Stai că-l filmez că își pune lămâia pe limbă. Ce mănânci, tati, lămâie? Păi o să-ți... Este așa un pic, tati. E deschide-l. Da, o să-ți trimit